Astăzi mergem acasă la make-up artistul Raluca Paraschiv. Este vorba de o vilă superbă în afara Bucureștiului, cu foarte multe oaze de relaxare și o căsuță specială pentru cei mici. Începe Casă de Vedetă. Bun găsit, dragii mei! Astăzi mergem în vizită la Raluca Paraschiv, frumoasa make-up artiste locuiești în afara capitalei, într-o vilă superbă amenajată doar cu mobilă adusă din străinătate. Sunteți curioși cum arată? Urmați-mă! Iată ce frumos este! Bună, Raluca! Bine ați venit! Aici suntem în prima zonă de relaxare, unde văd că ai piscină, spuneai tu, încălzită? Da, este încălzită, 30 de grade. Aici ne petrecem timpul vara. Majoritatea timpului aici stăm la piscină, cu prietenii, cu cei mici, tot timpul în această zonă. Asta e o altă zonă de relaxare, o zonă care mie îmi place foarte, foarte mult, sunt foarte confortabile. Ia să verificăm, te rog frumos, deci am venit la tine în vizită. Aici îmi beau cafeaua dimineața. Foarte, foarte bine și ai și priveliștea. Poți să te uiți și după copii, poți să te și răsfăți imediat în piscină. Noi n-am simțit perioada de carantină, cei mici au avut părculețul de joacă unde se joace, plus piscina unde am stat toată ziua, pentru noi nu. Stau de aproximativ 4 ani, m-am mutat aici, iar de construit am luat tot de la zero, inclusiv de la teren, fundație, tot m-am ocupat singură și a durat, cred că, 7 ani. Mai văd o vilă acolo, să ne spui despre ce e vorba, cum este vila aceea. Aceea este zona de joacă a copiilor, unde ei petrec la fel majoritatea timpului când vor să se joace sau ei nu simt nevoia. O căsuță lor, da. Cel mic, cel puțin, intră acolo și cu orele nu reușesc să-l mai scot. Practic, au și mica lor proprietate și acum descoperim, de fapt, casa. Facem doi pași și ajungem, ziceai tu, în zona unde iarna? Iarna este foarte frumos, ninge și se vede foarte frumos să o încălzim. Avem și șemineul, iar vara deschidem toate geamurile și, practic, cum spuneam mai devreme, este o continuare a grădinii, folosim ca o terasă exterioare. Am ajuns în bucătărie, dar spuneai tu că ne-ai întâmpinat și cu cafea. Ai pregătit micul dejun. Așa. Aici este zona de bucătărie, la fel am ales să merg pe alb. Îmi place foarte, foarte mult să am lumină, spațiu. Blatul acesta este din coarz, din piatră naturală și îmi place foarte mult. Insula, că unde vă strângeți probabil când gătesc. Aici gătesc, da? Exact, așa. Da. Și se curăță foarte, foarte ușor. Mobilă albă, aici am avut ajutor, să fiu sinceră, undeva la 70% a fost meritul designerilor. Era o perioadă când munceam foarte mult și, sincer, nu aveam timp nici măcar să merg prin magazine să-mi aleg mobila. Și am căzut pe aceeași lungime de undă cu ei și am fost foarte încântată de rezultat. Aici gătim, da, ne petrecem o mare, mare parte din timp. Cam aceasta este zona unde stăm cam practic toată ziua. Și sistemele de iluminat îmi plac foarte mult. Sunt așa un pic strălucitoare, dau o notă aparte pentru a combina clasic un pic cu modernul. Exact, exact, asta am făcut și atunci când am ales pe ce stil să merg, m-am gândit și în timp. Că știi cum e, acum se poartă ceva, anul următor se poartă altceva. Să nu se demodeze. Exact, ce nu se demodeze. Am ajuns în living. Aici este zona de living, nu-mi plac casele foarte încărcate cu mult mobilier. Am optat pentru un colțar foarte, foarte moale. M-am gândit prima oară la confort. Moale, stați așa să vedem. Înaintea. Într-adevăr moale, ia să vedem. Eu zic că puteți continua turul fără mine. Am și aici televizor, mă relaxez. Acesta este accesoriul din toată casa care îmi place cel mai mult, oglinda. Oglinda tablou. Hai să luăm un pic loc aici și să ne bucurăm că tot am venit la tine în vizită și să ne spui apropo de cum e să ai o casă plină, plină, plină și o familie atât de frumoasă și numeroasă cu doi copii. Cum te descurci? Este frumos, este greu, nu pot să zic că mi-este ușor, mai ales că de casă mă ocup doar eu, de la curățenie la absolut tot ce organizare este nevoie. Tot. Prima cameră. Aceasta este camera fetiței, la fel, alb. Cam aceleași sisteme de iluminat. Aceasta este camera băiețelului, singura cameră colorată de altfel din toată casa. Iată, avem de toate aici. Este o cameră în care se joacă momentan și mențin hăinuțele, nu prea o folosim.
iar aici este dormitorul meu. Am mers pe același stil, doar că puțin mai masculin, să spun așa. Noptierele din oglinzi. Catifea? Catifea, da. Un pat mai înalt cu catifea și șemineu. Am ajuns în dressing, practic tot ceea ce înseamnă mansarda acasă este transformată în dressing. Da, așa e, 160 de metri pătrați de dressing și tot am impresia că nu am, că nu mi-ajung, că n-am unde să-mi pun hainele, că nu am cu ce să mă îmbrac. Aici avem zona de încălțăminte, nu? Da, și în zona aceasta la fel tot încălțăminte și gentuțe. Aici? Și aici, să-mi fie mai ușor, le-am pus de obicei pe categorii. În ultima perioadă am făcut o obsesie pentru sacouri, tot ce ține de sacou, mai ales că este foarte ușor să le accesorizez și să mă îmbrac în zona cu rochițe, geci și tot așa puse pe categorii să le găsesc mai ușor. În mod normal, la academie îmi realizez machiajele, acasă ce ține așa de un fond de ten, un rimel, am o mică zonă în baia mea unde... Practic, universul tău se continuă la Academia, la Academia acolo unde Dumnezeu. Mergem și noi, pentru că, spuneai tu, ai lucruri interesante să ne arăți și acolo. Și aici am mult spațiu. Aici este cea de-a doua mea casă. Aici îmi petrec majoritatea timpului. Când nu sunt acasă, sunt la Academie. Când nu sunt la Academie, sunt acasă. Majoritatea care vin și ne calcă praguri fac poze aici. Este o zonă instagramabilă gândită de mine pas cu pas. Știi că ne-a plăcut foarte mult tot turul acesta. O zi întreagă petrecută cu tine a fost o reală plăcere. Mulțumesc tare și am simțit foarte bine cu voi și mă bucur că ați venit. Iar pe voi, dragii mei, vă aștept și duminica viitoare într-o altă casă de vedetă.